Bună seara, ce bine v-am regăsit la o nouă interpretare pentru a cărților de tarot pentru săptămâna următoare, 10-16 august. Pentru săptămâna următoare avem 4 segmente, profesional, financiar, sentimental și de sănătate. Vom începe cu cărțile pentru partea profesională. Și anume vom vedea care este prima carte. Ea este reprezentată de o carte a oracolului țigănesc, se numește Călătorie. Următoarea carte este Șasele de cupe. Apoi avem Asul de cupe. Iar cartea de oracol rămâne dezvălui la final. Începem cu prima carte, reprezintă călătorie, poate fi călătorie în scop profesional, călătorie de afaceri, deși în general această carte ne duce cu gândul la o călătorie de plăcere. Este posibil ca dumneavoastră să efectuați această călătorie cu inima deschisă, cu drag, cu plăcere, pentru că știți unde mergeți la sigur, ceva pe parte profesională, ochit, punct lovit, să spunem așa. Șasele de cupe, e bine, aici ne arată legătură cu trecutul, ceva care vine din trecut, adică respectiv pe parte profesională este vorba de un proiect mai vechi, un proiect care probabil o perioadă a stagnat, iar acum iese la suprafață și dumneavoastră va deveni prioritar, ca să spunem așa. Totodată este implicată și participarea, să spun, a unei persoane care poate fi un prieten mai vechi, un coleg mai vechi, un asociat mai vechi, cineva pur și simplu din trecutul dumneavoastră cu care veți redeschide acest capitol, acest proiect pe care aș putea să-l numesc de succes, de ce nu? Vine Asul de cupe cu susținere. Asul de cupe este vorba de prietenie aici, este vorba de susținere a unei persoane de încredere, da? Deci cartea aici ne susține cu bucurie, cu fericire, să spunem, cu iubire între relațiile de afaceri. Când spun iubire, mă refer la respect față de persoana respectivă, mă refer la inima deschisă pe care o veți avea în momentul în care veți pune bazele acestui proiect sau, mă rog, când veți redeschide acest proiect. Deci, per total, săptămâna următoare, în ceea ce privește partea profesională, este foarte bine aspectată, pe lângă o călătorie care poate fi asociată, să spunem, o călătorie de plăcere, dar pe fond de business, da? De afaceri, veți avea noi începuturi, să spunem așa, lucruri noi care apar, proiecte noi, dar totodată pentru cei care nu au serviciu este o perioadă foarte bună, mulți dintre dumneavoastră își pot găsi un job, mulți dintre dumneavoastră chiar vor găsi jobul potrivit, jobul mult așteptat, jobul mult dorit. Cartea de oracol este foarte drăguță, este chiar exact cum ar trebui să fie. De ce? Pentru că ne spune să aducem iubire în această situație. Deci, ca în orice altă aspect din viața noastră, iubirea este primordială, nu puteți face nimic fără să aveți iubire și când spun iubire, mă repet, înseamnă respect față de cei cu care lucrați, respect față de angajați, față de angajator sau față de proiectul pe care urmează să-l desfășurați. Pentru că atâta timp cât aveți încredere, să spunem așa, lucrurile vor merge de la sine. Pe partea financiară, să vedem ce cărți avem. Este vorba de reuniune, o prima carte. Așa. A doua este moartea. Urmează nebunul. Chiar pentru cei care
vă gândeați poate la o săptămână prosperă, nu spun că nu va fi prosperă, dar depinde totul de o întâlnire, depinde totul de o ședință, depinde totul, sau nu neapărat chiar totul, dar mulți dintre dumneavoastră vor participa la o întâlnire, vor participa la o întâlnire de afaceri sau o întâlnire între asociați, pur și simplu o ședință cu șeful dumneavoastră, se vor discuta aspecte financiare, mulți vor fi mulțumiți de rezultatele acestei ședințe, mulți veți fi bucuroși, alții nu veți fi chiar așa de bucuroși. Pentru mulți, Cartea Nebunul reprezintă noi începuturi, noi, să zicem, ocazii, da? Pentru succes, de a fi de succes. Mulți dintre dumneavoastră și asumă un risc. Probabil că nu sunteți mulțumiți de rezultatele la actualul job și veți risca probabil și veți încerca să faceți o altă alegere, probabil căutarea unui nou job, deși nu vă recomand lucrul acesta. Deci fiți foarte atenți că moartea vine cu schimbare. Moartea vine cu, cum să vă spun, ea oricum este aspectată foarte puternic în viața noastră, da? Deci, cum să zic, nu putem să ne concentrăm doar pe lucruri negative în ceea ce privește această carte, da? Ea reprezintă schimbare, ea reprezintă noutăți, de foarte multe ori ne poate da viața peste cap, este adevărat că poate fi asociată cu durerea, cu pierderea, da? Dar ceea ce este important este că aveți forță să mergeți mai departe, să lăsați totul în urmă, să începeți lucruri noi. Deci este posibil, așa cum spuneam, mulți dintre dumneavoastră să aibă curajul să renunțe la jobul actual și să lase totul în urmă și să plece, asta pentru că nu sunteți motivați financiar. Pentru ceilalți care au însă un job care le aduc ce satisfacții financiare, lucrurile merg bine, lucrurile poate unii dintre dumneavoastră nebunul va aduce o schimbare la nivel profesional în sensul că puteți fi și promovați, de ce nu? Puteți începe un nou aspect, o nouă etapă, să spunem, a părții dumneavoastră profesionale cu o promovare, ceva, deci puteți merge mai departe și de ce nu să fiți foarte mulțumiți. Cartea de ghidare pentru săptămâna viitoare este prosperitatea, se află la picioarele dumneavoastră, se întinde în fața dumneavoastră, da? Ceva, cam asta ar fi dărămicirea acestei cărți, deci până la urmă lucrurile vor fi foarte bune. Indiferent că rămâneți în jobul actual, indiferent că veți începe de la zero și aveți curaj, veți fi bine răsplătiți, în orice caz, pentru majoritatea, prosperitatea este foarte aproape, lucrurile sunt foarte aproape, nu pot spune că vor fi chiar schimbări majore financiare pentru mulți dintre dumneavoastră. Acum vom merge mai departe pentru segmentul sentimente, să vedem la segmentul sentimente ce se întâmplă și care sunt cărțile pentru săptămâna viitoare. Avem casa. Casa reprezintă căminul dumneavoastră. Avem din nou nebunul, turnul și cartea de oracol pentru ghidarea pentru săptămâna viitoare. Casa, în general, reprezintă căminul dumneavoastră, reprezintă siguranța dumneavoastră, da? Unde locuiți, vă oferă acel confort zilnic. În parte sentimentală, ce să spunem, mulți dintre dumneavoastră, după cum ne arată turnul aici, au trecut printr-o perioadă destul de dificilă, discuții, separări, certuri, divorțuri, de ce nu?
dar ați ales să mergeți mai departe către o nouă aventură. Deci aș putea spune că în această în perioada imediat următoare, mulți dintre dumneavoastră veți avea curajul de a pleca într-o nouă aventură, într-o nouă relație sau pur și simplu vreți să trăiți o perioadă bine mersi fără alte obligații, da? Să vă distrați pentru că nebunul mi-arată noi începuturi, plecări către nu alte distracții, să spunem, către alte atracții, da? Iar turnul este totuși evidențiat, așa vedeți dumneavoastră aici cum fulgeră, tună, fulgeră, deci cam așa în viața multora dintre dumneavoastră pot exista discuții, certuri, știu eu, poate chiar separări sau divorțuri, dar turnul este perioada de conflict, cam asta spune el, dar este totodată e de bine că apare. De ce? Pentru că înseamnă că puteți reclădi ceea ce s-a dărâmat. Nu neapărat aceeași relație, pentru că odată terminată o relație înseamnă că ceva acolo n-a funcționat cum trebuie și nu are rost încercarea, că știți dumneavoastră, de multe ori încercați odată de 2, de 3 și până la urmă rezultatul este tot același și nu faceți decât să pierdeți timp, energie și pur și simplu puteți lăsa ocazii bune să treacă pe lângă dumneavoastră. Deci cărțile vă spun că mulți alegeți confortul casei dumneavoastră, să stați, să vă relaxați, să vă reveniți după o anumită pierdere, sentimentală vorbesc, dar totodată sunteți liniștiți în zona dumneavoastră de confort, sunteți bine acolo unde sunteți acum și puneți din nou bazele unei noi prietenii, să spunem așa. Cartea de tarot pentru săptămâna viitoare, de oracol, mă scuzați, ghidarea pentru dumneavoastră, spune să vă uitați în ansamblu la toate aceste situații, să o luați așa în mare, să o luați pe bucățele, da? Deci pur și simplu să vedeți imaginea în ansamblu, nu spuneți el a zis așa, eu am zis așa sau s-a întâmplat asta, pur și simplu să vedeți per total ce s-a întâmplat, practic să trageți o concluzie și să vedeți că de fapt lucrurile nu sunt chiar așa de negre, puteți reveni, vă puteți reclădi viața, puteți începe pe un alt drum cu altcineva, puteți să vă redefiniți, să zicem așa, puteți să vă reveniți foarte, foarte ușor. Ascultați îndemnul nebunului care, v-am spus, vă spune, vă poartă către căi de succes, vă aduce ocazii noi în viața dumneavoastră de a cunoaște pe cineva, așadar, totuși, nu vă lăsați așa închiși în casă, ieșiți, socializați, pentru că veți vedea că lucrurile nu sunt chiar așa de negre precum par. Haideți să vedem segmentul sănătate, cum suntem aspectați pe săptămâna viitoare. Să adunăm cărțile, așa, și să vedem partea de sănătate, cum este aspectată. Avem chiar cartea care reprezintă boală, o să vă spun imediat despre ce este vorba. Avem doiul de săbii, avem asul de monede și cartea de ghidare pentru săptămâna viitoare. Maladia, boala, cartea aceasta din oracolul țigănesc reprezintă de fapt o perioadă de regenerare, o perioadă de revenire, o perioadă de recuperare după o boală. Așadar, cartea se adresează celor care au fost bolnavi, celor care au trecut printr-o perioadă foarte grea, și nu pentru că acum este situația cu COVID-ul sau nu are nicio fel de legătură. Deci cartea pur și simplu ne spune că mulți dintre dumneavoastră sunteți în recuperare după o boală, după o răceală, după cine știe ce fel de situație. Și foarte curând, încet vă veți relua activitățile dumneavoastră cotidiene. Doiul de săbii în contextul de sănătate este cam așa.
Dumneavoastră aveți o boală, vă doare ceva, aveți o suferință, dar o ignorați pur și simplu. Pur și simplu alegeți să nu o băgați în seamă, să spunem așa. Doiul de săbii este alegerea dumneavoastră. Este alegerea dumneavoastră în a ignora, da, boala, că aveți o durere, că aveți o boală despre care chiar știți. Sfatul meu, deși eu nu dau sfaturi, eu doar îmi spun părerea în anumite situații, dar totuși sfatul meu pe partea de sănătate este să mergeți la medic, să mergeți să faceți un consult, indiferent de faptul că, știu, mă doare capul, dar capul poate durea din mai multe motive. Și vă rog mult, nu mai amânați. De ce? Pentru că totul va fi spre răul dumneavoastră. Persoana asta de aici este în recuperare, se va ridica din pat și își va reveni și își va reîncepe viața. Dar dumneavoastră, dacă alegeți să ignorați, puteți merge în pat, în locul lui în pat. Credeți-mă, da? Așadar, cei care vă știți că aveți ceva boală, cei care suferiți sau că vă doare ceva, alegeți să nu ignorați. Și încă un lucru, vă rog foarte mult. Poate fi vorba de situația actuală, care este virusul acesta praznic, da? Deci eu știu că foarte mulți dintre dumneavoastră spun nu există, lasă-l încolo, eu n-am văzut pe nimeni, da? Ceva există, oameni buni, da? Ceva există, nu spunem, nu ignorăm total acest lucru, da? Ceva există, poate nu amploarea pe care ne-o relatează dumnealor, dar ceva există, așa că așadar nu vă mai spuneți că nu există, pe mine nu mă afectează și nu știu ce. Da, vă rog foarte mult, aveți grijă de dumneavoastră pentru orice fel de durere, pentru orice fel de, îngrijorare în ceea ce privește sănătatea, vă rog să mergeți la medic. Asul de monede este foarte interesant aici. De ce? Pentru că el în general ne vorbește despre bani, despre abundență și prosperitate, dar aici asul de monede ne arată de noi începuturi, da? Cum să spun, de mulțumire, de împăcare, pe drumul bun, că sunteți pe drumul bun. Deci, cum să spun, da, într-adevăr, cei care aveți grijă de dumneavoastră, sunteți pe drumul bun, sunteți mulțumiți de dumneavoastră și veți fi mulțumiți că ați luat decizia, da, să mergeți la medic. Așadar, vă rog frumos, nu ignorați durerile, pentru că în momentul în care corpul vă transmite, înseamnă că el suferă. Și dacă suferă, are nevoie de ajutorul dumneavoastră. Așa că nu ignorați, vă rog, cererea și dorința de a fi bine. Cartea de ghidare pentru săptămâna viitoare reprezintă, foarte bine spus, un moment în care mai mult veți da decât veți primi. Dacă e să ne gândim la sănătate, într-adevăr, noi întotdeauna mai mult am dat decât am primit, mai mult am plătit medicii decât să primim tratamente adecvate sau decât să primim atenție. Mulți dintre dumneavoastră au trecut prin situații destul de jenante, să spunem, fiind internați fără să fiți probabil foarte bine tratați. Perioada asta următoare, spune, mai mult veți da decât veți primi, nu se referă neapărat la acest lucru, a fost doar o asociere așa în ceea ce privește partea de ce facem noi români în general când mergem la medic, da? Deci nu putem fără să punem pliculețul în buzunar. Ei bine, aici ne spune că aveți mai mult de oferit. Probabil că o perioadă pentru cei care ați fost bolnavi, o perioadă n-ați putut să vă ocupați de cei dragi, nu le-ați oferit atenție, nu le-ați oferit iubire. Acum e timpul să revenindu-vă, să vedeți că de fapt merită mai mult, da, cei de lângă dumneavoastră care v-au susținut să treceți prin perioada grea care ați fost. Așadar, ocupați-vă de familie, oferiți-le iubirea și dragostea dumneavoastră, pentru că fără iubire nu putem face absolut, dar absolut nimic. Este baza tuturor lucrurilor și evenimentelor și, să spunem, a vieții. Da? Bun. Pentru săptămâna viitoare vom face, cum să spun așa, o mică
concluzie, să tragem așa, o mică concluzie pentru absolut toată citirea, și anume că mulți dintre dumneavoastră veți avea succes pe partea financiară, veți avea succes iarăși profesional vorbind, mulți dintre dumneavoastră își vor găsi serviciu, mulți dintre dumneavoastră veți promova, veți fi luați la ochi de șef în sensul bun. Nu ignorați, cum spuneam, sănătatea, este chiar foarte important, iar cei care trec printr-o separare, cei care trec printr-o despărțire, un divorț sau pur și simplu suferă din iubire, să nu uitați că există un început și un sfârșit. Niciodată nu putem ști când se termină lucrurile, de aceea trăiți intens orice moment, oferiți iubire, indiferent de ceea ce vi se oferă dumneavoastră. Nu uitați să iertați, pentru că iertarea este totul. Iertați pe cei care v-au greșit, iertați pe cei care vă greșesc în continuare, dumneavoastră țineți capul sus și mulțumiți Universului, mulțumiți lui Dumnezeu pentru că existați, pentru că aveți parte totuși sau ați avut parte de momente frumoase în viața dumneavoastră, ceea ce nu oricine se poate lăuda cu ele. Deci nu uitați să fiți recunoscători pentru tot ceea ce aveți, pentru faptul că aveți un adăpost și un job, că sunteți sănătoși. Mulțumiți lui Dumnezeu în fiecare seară când mergeți la culcare pentru ceea ce v-a oferit în ziua respectivă. Este foarte important să nu uitați să fiți recunoscători pentru ceea ce primiți și să oferiți la dumneavoastră și dumneavoastră, la rândul dumneavoastră, să oferiți celorlalți iubire și respect și protecție. Vă doresc o săptămână luminată, o săptămână binecuvântată, să aveți parte de tot ce este mai bun și ne auzim din nou duminica viitoare. O săptămână așa cum vă doriți.